Bine v-am regăsit la Horoscop. În săptămâna care urmează, majoritatea corpurilor astrale au un parcurs neutru, ceea ce înseamnă că este posibilă folosirea energiei lor pozitive sau a celei negative. Această alegere între bine și rău fiind opțiunea fiecărui om. Totodată, planeta Venus schimbă sectoarele de viață influențate. Să vedem cum interacționează fiecare semn zodiac. Berbec. Începe și pentru tine perioada favorabilă pentru unul sau mai multe sejururi turistice. Ai fonduri financiare suficiente pentru destinațiile pe care vrei să le vizitezi și partenerul de viață te va însoți peste tot. Totuși mai rămâne de rezolvat o pagubă materială rezultată dintr-un conflict în care a fost implicat unul dintre părinții tăi. Taur. Ai o stare de optimism, urmare a rezolvării unor probleme recente pe care le-ai avut cu anumiți colegi la locul de muncă. Persoane care nu aveau gânduri prea bune la adresa ta. Această stare pozitivă este tot ce ai nevoie pentru a te ocupa de familie și de casa în care locuiți împreună. Atenție să nu pierzi telefonul, actele sau cardurile în timpul unei ieșiri la distracție. Gemeni. În cadrul unei ieșiri la distracție întâlnești persoane care te pot ajuta în obținerea unor aprobări sau eliberarea unor documente. Tot ce trebuie să faci este să le câștigi simpatia și toate problemele sunt ca și rezolvate. Mici neînțelegeri acasă sau la serviciu îți pot provoca pierderi financiare nedorite și cam neplăcute. Rac. Înregistrezi o sporire a câștigurilor financiare realizate prin propriile tale forțe, prin muncă, prin punerea în valoare a talentului sau a inteligenței tale native. Aceste câștiguri pot proveni dintr-o tranzacție imobiliară sau dintr-o închiriere. Câștiguri suplimentare pot apărea la locul de muncă sau dacă te afli în străinătate. Leu. Câștigi o sumă de bani cam fără prea mare efort și toată lumea te apreciază mai mult pentru norocul pe care l-ai avut. Unii chiar te invidiază, deși nu recunosc acest lucru în fața ta. Acest câștig îți aduce o stare de optimism și încredere în propriile tale forțe. Totuși, o problemă în familie poate rămâne nerezolvată, deși cheltuiești o sumă considerabilă. Fecioară. Dacă tu și partenerul de viață sunteți separați de o mare distanță, unul dintre voi aflându-se în străinătate, o sumă de bani trimisă de la cel aflat în străinătate se poate dovedi foarte importantă pentru împlinirea destinului tău. Deci, dacă partenerul are nevoie de bani, ajută-l. Iar dacă tu ai nevoie, cere-i să te ajute. Balanță. La locul de muncă, persoane din conducerea instituției iau decizia creșterii veniturilor tale salariale. Totul datorită modului în care ți-ai făcut datoria și te-ai achitat de sarcinile de serviciu. Aceste fapte te determină să depui în continuare eforturi pentru a-ți continua ascensiunea profesională. În schimb, poți fi invidiat de partenerul de cuplu din cauza câștigurilor. Scorpion. Te domină un sentiment de împlinire sufletească datorită faptului că ai reușit să petreci clipe minunate împreună cu partenerul de viață și însoțit de copii într-un sejur reușit. Și toată lumea te apreciază pentru asta. Totuși, poți avea un conflict legat de activitatea ta la locul de muncă, asta dacă te afli în străinătate. Săgetător. Dacă te afli departe de casă, în străinătate, situația ta generală devine mai bună, pentru că se rezolvă problemele cu spațiul de locuit și în plan profesional îți găsești un loc de muncă mai bun sau mai bine plătit. Totuși, poți rămâne cu o datorie financiară neachitată, provocată de cheltuielile cam mari, justificate sau nu, ale unuia dintre copiii tăi. Capricorn. Poți înregistra un mic câștig financiar dacă activezi în domeniul divertismentului, al artei sau al sportului, domenii în care obții în continuare rezultate bune. Oricum, aceste câștiguri le poți obține numai după multă alergătură. Relația de cuplu poate fi puțin afectată din cauza că muncești prea mult sau din cauza unui membru mai în vârstă al familiei. Vărsător. Relația cu partenerul de viață redevine importantă pentru tine și este ajutată de realizările materiale recente și de bunele relații cu ceilalți membri ai familiei cu care locuiți împreună. Totuși, te poți confrunta cu o mică problemă de sănătate, iar când vei încerca să te tratezi, te poți lovi de o atitudine anostă a cadrelor medicale și de încurcături cu rețetele. Pești. Un conflict în justiție poate ajunge la o soluționare favorabilă pentru tine, cu condiția să găsești o finanțare pentru acoperirea cheltuielilor necesare și să acorzi o atenție deosebită documentelor necesare. Totuși, deplasările turistice ar trebui să le eviți în această perioadă, în special destinațiile din afara țării. Acestea sunt previziunile privind influența tranzitului planetei Venus. Vă mulțumesc că ați fost alături de România TV la Horoscop. Sunt Adrian Bunea și mă puteți găsi pe pagina de socializare Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui.